Vă salut din nou, sunt Viorel Ioanei și astăzi am să fac o nouă rețetă, tiramisu cu banane. Deci vom face tiramisu cu banane și pentru început vă voi prezenta elementele necesare. Vom avea nevoie de crema pentru frișcă, vom avea nevoie de banane, zahăr, cacao, cântarul care am cântărit dinainte zahărul, lapte pentru muiat savoiardi, savoiardi pișcoturile, crema mascarpone, o tăviță și avem mixerul pentru făcut crema. Așa că v-am spus, începem cu crema. Luăm crema pentru frișcă, o vom turna în recipient. De regulă sau de preferință ar fi să fie înalt un pic, pentru că altfel vă sare pe voi, vă stropește. Și luăm mixerul, punem și zahărul ca să fie o cremă omogenă și să o amestecăm. Punem și niște esență. Cine are pune esență de vanilie, de lămâie, eu am coajă de lămâie cu zahăr și deci am să pun această aromă pe care o țin mereu la îndemână. Pentru dulciuri, coaja de lămâie cu zahăr e foarte recomandată. Și acum vom amesteca crema. În acest moment vom adăuga și crema de mascarpone. Aceasta îi dă textura de care avem nevoie. Și vom amesteca în continuare tot de la încetul la mai tare. Acum crema este gata. Vedeți că este o cremă tare, nu curge. Nu prea îmi place momentul în care crema curge, pentru că nu stă bine pe formă, pe savoiardi. Și acum ne pregătim să montăm pe tavă. După cum vedeți, deja mi-am pregătit savoiardi, i-am vărsat într-un castron. Am pregătit și laptele, unde voi muia savoiardi, crema care este gata, în această poziție, și banane care le-am curățit deja și le-am tăiat la o grosime de jumătate centimetru, 1 cm maxim, 7-8 mm vin perfecte. Și acum vom începe cu savoiardi pe care vom muia în lapte. Vedeți? Și punem unul lângă altul. Acum vom pune crema pe care vom pune în sacapoș. O vom strânge. Așa, acum pentru că am reușit să punem crema, vom pune și bananele și le vom pune una lângă alta. Acesta va da aromă tortului. Pentru că zilele astea mă gândeam, bine, tiramisu am mâncat de multe ori, dar alt tip de tort care să aibă o aromă de banane n-am făcut. Acum e prima dată când fac. Și deci m-am gândit că o să fie aromat și multă lume va vrea să probeze. Pentru că mai de mult am mâncat o prăjitură care era cu multă cremă și cu banane și banana era întreagă, deci nu era făcută cremă.
Eu cred că are un gust mult mai interesant dacă este cu bucățele. Un pic ia timp până le așezăm. Punem și pe asta. Ne apropiem de sfârșit. Dacă mai rămân 2-3 firuțe, nu e nimic. Așa. Acum începem cu stratul al doilea, dar le vom pune în sens invers. Căutăm să nu ținem chiar așa de mult pișcoturile astea în lapte, pentru că ele trag foarte repede. Împăcăși cu asta. Deci avem 3, 6, 7, 3, 6, 7. Așa. Punem cremă și aici. Umplem iarăși sacapoșul. Cine are sacapoș face cu sacapoș. Cine nu are sacapoș sau o pungă pe care se taie colțul și să o folosească, se poate foarte bine pune și cuțitul sau cu lingură. Deci nu este o problemă că nu aveți sacapoș. Eu fac cu sacapoș pentru că este mai aspectos. Așa. Acum, pentru că au mai rămas niște bucățele de savoiarde, noi am putea să le punem pe mijloc și atunci vom folosi și celelalte bucățele de banană și le vom așeza pe mijloc. Așa, vom muia și celelalte savoiarde care sunt aici și o pune exact pe zona cu banane. Da, avem simetria asta, n-are rost să stricăm simetria. Vom mai pune un pic de cremă în sacapoș. Așa, în acest moment adăugăm și ultima parte de cremă. Vom încerca să prindem marginea bine. Mai are un pic de aer, n-are nimic, nu încurcă. Dar v-am spus, dacă nu aveți sacapoș sau sunt pistonașele alea de pus cremă, nu e nimic, se poate pune și cuțitul într-un strat mai gros. Eu folosesc sacapoșul mai mult pentru decor. Așa, dăm deoparte. Și, deci, vom pune și cacaoa cu o sită. Le spunem deasupra. Și ușor, ușor atingem sita. O linguriță, maxim 2, ați rezolvat problema. Dacă nu aveți cacao, puteți să puneți, este preparatul acela pentru ciocolată caldă. Tot este un... Dar cacao, știți, dă o aromă mai deosebit. Deci ăsta este tiramisu de azi, pe care l-am făcut cu savoiarde și cu banane.
și sper să vă placă. Deci pentru astăzi v-am pregătit tiramisu cu banane și mascarpone. Și dacă vă place, dați like, puteți lăsați un comentariu și vă salut până data viitoare, Viorel Aioane. Acum tortul este gata și vom pune pentru 2-3 ore la frigider, după care va fi bun de consumat. Până data viitoare, Viorel Aioane.